Andra și George își încep ROventura undeva la granița dintre Covasna și Harghita. La poalele munților Perșani se întinde una dintre cele mai sălbatice și pitorești rezervații din țară. Pe drum, cei doi au parte de o experiență rustică în gospodăria lui Januș. Ultima casă, practic, până să dea ochii cu spectacolul naturii din cheile Vârghișului. De lapte proaspăt am. Proaspăt? Moartea ta. Da, gras. Îmi place laptele proaspăt mult. Păi Januș zice că e sănătos. Păi gustați? Să gustăm? Gustăm, cum să nu gustăm eu? Andra prima. Ei îi place foarte mult. Poftim? Laptele proaspăt mult. Ăla din prăvălie nu-i proaspăt. Ăla-i... Ăla-i vechi deja. Nu, când spal găleata, arată altfel. E dulce. E dulce. Cum să fie? Hai, Asta e lapte originală. dă-te aproape. Noi ne-am oprit în drum spre chei. Să întrebăm dacă nu cumva am greșit drumul, că nu mai era niciun indicator, dar mă bucur că am oprit la Ianuș. Oh, ce culoare are untul ăsta. Unt cu lapte și cu un praf de sare. Și așa lapte la dulce. Stați acum că cred că e sară nouă. E aici Da, pe masă. Păi de unde să aveți sare aici? Ăla-i prea puțin, da. Ne ajunge, ne ajunge. Eu din Saramură fac Sare? sare. Uite, am pus 3 litri de Saramură din smântână, din izvor. Și uite, mai trebuie un pic și am 1 kg de sare, dar asta are o travă în el. Ce cumpăr din prăvălie, 19% e o travă. Januș, în afară de pâine, cumperi ceva? Dar nici pâine n-am cumpărat-o. Aici am făcut-o. Serios? Nu așa moale, tita, când scoatem, dar asta mai sănătoasă decât E din foarte prăvălie. bună pâinea asta. E super densă, pe dacă mănânci o fire de asta ți ajunge, nu mai pot. Frumoasă lecție de simplitate le oferă gospodarul. Viața la origini are darul acesta de a-ți umple inima de bucurie. Câți ani ai, Ianuș? Na, ce zici? 60. Și 4. Mulți ani. Rămas bun, Januș. Ziua se anunță prea scurtă pentru traseul pe care și l-au propus cei doi. Ce aer curat. Foarte mișto. Mai bine luam și cortul și stăteam pe marginea pârâului ăsta, făceam un foc. Ai văzut ce de locuri de campare? E, hai că nu sunt pregătită, eu zic să... Pregătită? Ce pregătire? Îți trebuie să mergi să stai cu cortul și să te bucuri de natură. Ai băgat și tu apă aici? Da. Ai luat tot? Telefonul? Cheie Vârghișului, de la ce-o venit de numirea asta? Păi nu știu, tu să-mi zici că tu m-ai adus. Mă, nu știu, eu am auzit că este un traseu foarte spectaculos, numai cu punți din asta care merg, traversează pârâul ăsta, care, ce să vezi, se cheamă Vârghiș, și că ajungi și la o peșteră dacă ești suficient de tare în picioare. E mult? Poți? E mult de mers? Îmi place, ai venit pregătită. Eu tot timpul vin pregătită. Da? Hai. Hai, ia-o înainte, să-ți văd mersul de la spate. Sandra, mai faci așa. Andra, nu mai faci așa, că fac eu. Sper că nu ne-a văzut nimeni. Și că mai rezistă punta asta măcar până ne întoarcem noi. Prin pădure, pe cărar. Poteca șerpuiește de-a lungul apei vreo 4 km. Ba se pierde în pădurea deasă, ba iese la lumină și se continuă cu câte o punte de lemn prin cheile săpate în stânci. Ce mai avem mult? Ce te ai tot vorbit de plângi? nări. Că ție îți place în natură. Să Știu, dar mergi. mergem de vreo oră, m-am plictisit, am obosit, mă dor picioarele.
Andra, cred că am văzut o urmă de urs pe bune. Uite. Și știi, dacă te uiți, vino încoace, hai să te arăt. Păi nu că a coborât, e plecat. Uite să vede cum s-a târât pe nisipul ăsta, uite, vezi? Ce? Andra, s-a dus după frații mule. Hai să vezi. Puteți merge la urs acasă și el nu e. Fii atentă, verificăm. Și pregătită să fugi. Nu e acasă, a coborât, dar sunt urme. Hai încoace, ce ți-e frică așa? Bine, nu ne dorim o întâlnire cu ursul, dar totuși. Hai mai departe. Nu te duci, mă. Hei! Nările sunt încolo! Gluma se îngroașă. Ne întoarcem că mi-e frică de urs. Nu, pe bune? Da! Și atunci de ce dai? Nu există partea cealaltă. Cu cât înaintezi mai mult în inima sălbăticiei, atracțiile, dar și pericolele sunt la tot pasul. Ce să vezi, de o peșteră? Ce să vezi? Unde sunt nările? Lasă-mă cu peșterile. Bă, n-am găsit noi nările, dar... Bă, eu sunt obosită, bă, băiatule. Da, bă, că n-am mers mult. Oh. Jesus! E bune? Dar tu nu mai ai forță Dar în brațe? mi-am pus toată baza în tine, se pare că nu. Cu adevărat monumentală, peștera mare de la Merești este cea mai veche descoperită în zonă. Și gândiți-vă, sunt peste 120 în munții aceștia. Pe lângă natura neatinsă, acest ținut mai are și conace fermecătoare sau meșteșuguri nepieritoare. Gheorghi Nodi, fierar din tată în fiu, duce mai departe cu dragoste meseria aceasta în atelierul său din Tălișoara. N-ai primit, vezi? Nu am primit, eu ți-am făcut-o. Am bătut la ciocanele, nu mai pot, uite, m-au trecut toate apele. Nu ți-am făcut eu. Mulțumesc! E un cadou pe care o să-l apreciez foarte mult, pentru că este lucrat, este muncit de dumneavoastră cu sudoarea frunții. Cu sudoarea frunții mele i-am dăruit-o, ce e aia, o lalea, să spunem? Un element decorativ. Așa. Este ca o floare. Andra, te-am adus aici la atelierul domnului Gheorghi ca să-ți arăt un meșteșug pe cale de dispariție, să zicem, fierăritul. Putem să zicem că e la dispariție, dar nu chiar așa tare. Încet, încet și tinerii începe să tragă spre meserii. Ne arătați cum funcționează un pic? Asta trebuie atras dimineața până seară. Dar eu zic că pe vremuri fierarii erau mai bine făcuți, că nu? Munceau, trăgeau. Asta înseamnă să tragi la fiare, la propriu, da? Bate fierul cât e cald, spune un vechi proverb românesc. Eu vă ajut. Cu stânga. Dar nu așa, nu așa, că strici omului foalea. Vezi că astea au 200 de ani și tu le strici într-o clipită. Mișcări ample, nu? Încet, Încet și la sigur.
Ce încălzim acolo? Ce ne faceți? Facem un pui. Un pui? Un pui. Un cui. Conjat. Mă scuzați, mi-e foame. Deci, Andra, trebuie să fii cu ochii și pe foc și pe Nicoval. Să ai tot timpul atenție distributivă. Ce mișto s-ar cântă aici, da? Frumoasă lecție despre trecut. Asta o să-l pun frumos. Ia. Răcim și Nu mai fi mă rău. Ce să fie asta, domnul Gheorghe? Mașina de tuns. Mașina de tuns. Mașina de tuns pentru om și la pentru oi. Nu? O să mă iei puțin pierdut așa, te rog? Ia vezi că mai avem aici vreo două fire. Da, pierdut, da? Stai liniștit. Mamă, deci mi s-a făcut pielea de găină, numai că n-am simțit fierul ăla pe mine. Ce era tare că oamenii ăștia nu făceau numai lucruri utile de care să folosească în gospodărie, dar le dădeau și un rol decorativ. Ia spuneți-mi, dați garanție lucrurilor pe care le faceți? Da, dau garanție. Ce garanție dați? Până eu trăiesc, până atunci dau viață. Cine dă Garantat garanție pe viață. pe viață? Pe viața lui, Foarte nu tare. pe viața operei. Frumoasă lecția de fiorit. Mi-a plăcut. După ziua pe care au avut-o, cei doi merită câteva momente de răsfăț, iar cina de la hotelul Castel din Tălișoara le oferă asta din plin. Lila, v-a costat ceva tabloul ăsta cu Asfințitul? Avem noroc, îl avem gratis în fiecare seară. Fantastic, eu nu pot să-mi iau ochii de la el de jumătate de ceas deja. Da, cred că e și mai frumos dacă poți să te bucuri de atmosfera asta, uite, în jurul unei mese aici la castel. Mie mi se pare că tabloul este atât în stânga cât și în dreapta. De Da, ce nu? și în spate. Depinde ce-ți place, nu știu. Mie îmi place și tabloul ăsta din dreapta, sincer. Cine a stat aici? Nobili din epoca renascentistă, prin anii 1740 au început clădirea de aici. Erau niște nobili secui care deodată au primit ranguri mai mari ca și recompensă pentru serviciile aduse curții princiare. Vin aici pentru povești sau vin aici pentru atmosferă? Vin aici pentru atmosfera îmbibată în povești, vin aici în principiu să stea departe de gălăgia sau de zgomotul de zi din orașele mari. Aici în zonă este un obicei, când intri în curtea omului trebuie să bei o pălincă cu el și una din pălincile tradiționale zonei este chimionul. Noi l-am asortat cu încă câteva preparate pe bază tot de chimen, tradiționale. Deci pălincă de chimen asta. Da. Adevărate bijuterii arhitecturale, conacele turistice respiră istorie și parfum aristocratic. Partea asta cu bucătăria transilvaneană reinterpretată, spuneți voi, vine în completarea serviciilor de cazare, care sunt unele cu totul și cu totul excepționale. Wow! Nu știu dacă ai văzut camera mea. Deci am o cameră roșie cu baldachin. Și un somn liniștitor o să aveți parte. Aerul nobiliar și gustul tradițional al Transilvaniei îmbracă aici forme surprinzătoare. Uite, Andra, mămăligă cu brânză aici. Nu ca la stână, cum am mâncat până acum. Rafinat, frumos. Așa Dar trebuie ce să arate. zic, n-am gustat niciodată genul ăsta de polenta, se spune frumos, ca să știi și tu. Dar abia Principalitatea aștept. țării. Aici zice Practic, tot mămăligă cu brânză, nu? Are același ingrediente ca și orice mămăligă cu brânză, doar că în preparare am mai introdus niște tehnologii noi, l-am făcut mai textura mai pufoasă Și se face la cuptor cumva? și se face și la cuptor. Și are și smântână. fii atent. Gustați, practic este o poveste frumoasă de spus și turiștilor străini care ajung la noi și care nu cunosc mămăliga cu brânză.
Știi ce gustare? De plăcintă, așa. Foarte mișto e. Îți place la castel? Da. Se vede pe tine. Avem apus, avem brânză, avem și aerul ăsta, parfumul ăsta special al vieții satului ardelenesc, pe care cred că toți cei care vin să-l descopere îl găsesc la el acasă. Mulțumim mult de găzduire, Lila. Mulțumim. Și mai venim pe la voi să mai încercăm și alte mine. Da, vă așteptăm. Nici o zi nu seamănă cu alta în călătoria aceasta, dar fiecare e specială în felul ei. Durile astea că sunt pline de urși, frate, și foarte prietenoși. Auzi? I-a învățat lumea proastă. Auzi? Hai că mie îmi place să mă distrez și îmi place viața. Noi să-i zicem iepurelui Puturosule dacă ne întâlnim cu ursul pe aici, că am înțeles că sunt și pe aici o grămadă. Sau o să zic ție, iepure, dacă ne întâlnim cu ursul pe aici, o să-ți iei picioarele la spinare, nu? Nu, că ție nu ți-e frică, tu ești bravo. Mie mi-este cel mai frică, dar măcar eu o recunosc. Nu s-au întâlnit cu Moș Martin în cheile Vârghișului, dar uite că au dat nas în nas cu el la drumul mare. Barry! Lasă-l pace. Dă-i pace. Hey, Barry! Doamne, săracul, de ce e supărat? E speriat că probabil vrea să treacă strada și nu reușește de mașini. Ia, hai că vine încoace spre noi. Of, Doamne! Băi, cum au ajuns. Sărac. Mie mi-a fost milă de el. Da, și mie, părea așa. Săracul de el. Mergem astăzi pe zi de tratament balnear, să știi că dacă tot suntem în ținutul apelor minerale. Da? Ne duce În sfârșit mă Zoli. duci pe mine unde îmi place. Da, dar s-ar putea să nu prea-ți placă. De ce? Păi la peșteră la Puturosu e o mofetă naturală, știi, cu gaze, cu dioxid de carbon. Mofetă naturală. Exact. Știi ce e mofetă? Sună prăjitură, știu, dar nu e. E bună pentru bărbați, dacă înțelegi ce vreau să spun. Pe bune. Pam, pam! Practic, intri acolo puturos și ieși de acolo plin de viață. cum să Vai, zic. mi-e rău, cine Da. a dat numele ăsta. Puturosul. Zoltan Para este cel mai nimerit să le fie ghid în zonă. Președintele Asociației Vinca Minor luptă pentru păstrarea tradițiilor și a frumuseților zonei. O face chiar prin puterea exemplului. De când s-a mutat cu familia într-o casă din Zălan, viața lor a căpătat alte repere. Făcutul pâinii e un adevărat ritual, la care Andra și George au participat cu drag. Primul, dar ce faceți cu atâta pâine? Că ați umplut cuptorul de pâine. Păi avem mare familie, avem vecini care ne-au ajutat și la baterea pâinii când scoatem. Da. Și atunci facem pentru toată lumea vreo 2 pâini pentru o săptămână să ne ajungă. Așa că le împărțim. Norocoși, aceștia vor gusta și dintr-un cuib de viespi, vestitul dulce secuiesc. Acum facem un aluat de cuib de viespe, care e favoritul lui Loris, deci când a auzit că facem cuib de viespe, chiar a fost foarte bucuros. O să fie și al meu. Asta să înțelegem că e o prăjitură tradițională secuiască. Da, este o prăjitură tradițională, da. Și atunci când aluatul este gata, ungem cu unt și cu zahăr, care acum deja a făcut luță. Acum punem laptele care e amestecat cu puțină zahăr și cu drojdia, care ne ajută la... Eu cred că secretul rețetei astea de prăjitură cuib de viespi e să ai Copii. 2 viespi Exact. ca ăștia mici. Dar uite ce plăcere pe Uite capul ce ăla. viespara aici. Nu? Da, da. Cred că mai încap niște mâini pe aici, Andra. Nu cred, să lăsăm plăcerea copiilor, zic. Noi mergem cu loții să dăm o tură pe la voi prin gospodărie și vă Foarte lăsăm să bine, faceți să prăjitura vedeți. Ok. și ne vedem când Puțin e gata. mai. Cu tot cu Ok. pâine, da? Vă așteptăm. Hai, spor! Pa! Mulțumim. Pa, pa! Se poate trăi un stil de viață la țară, se poate trăi
o viață de calitate sau un stil de... Uite, asta încerc și eu să o conving pe Andra, că am luat-o din confortul vieții de la oraș, să o duc în țară și să arăt, uite, că se poate trăi mult mai bine și mult mai frumos și mult mai liniștit, poate, la țară. Hai să facem câțiva pași pe la tine pe aici, dacă tot. Mă rog, lumea și posibilitățile s-au schimbat, asta trebuie să integrate în stilul nou de, așa zis, țăran. Orășenesc, cum suntem și noi deocamdată. Noi credem că, împreună cu soția mea, credem că în educația copilor avem o opțiune în plus față de dacă am fi stat la oraș. Ferma veselă de la Zălan o poartă pe Andra înapoi în timp, în copilărie. Andra, ia bagă-te și dă-și tu un nou. Ia vezi, le găsești? Nu cred! Avem Nu știu dacă pot să spun, dar cutia asta din viața mea de burlacă erau boxe. Da? Cuibarul era o boxă? Asta erau boxe. Dar nu mă mușcă nimic? Ce să te muște? Doar dacă iese puiul de nou. Astea erau boxele de chef. Uite aici. Și acum s-au transformat în... pentru noi găini de... Calde! Calde. Calde. Vezi dacă găsești și vreun pui. Cu totul. Vai, ce tare! Te strecură și tu de găinat, știi? Da. Acum vine doar dacă îi lași, acum poți să-i mângâi. Vai, săraci ei! Vrei nouț? De Paștele. Să mănânci așa ceva! De Paște. Simbolul Paștelui, e brașul și Să ouăle. mănânci așa ceva! Dar nu mănânci. Nu, iepure nu mănâncă ou. N-are cum. Nu măi, cum să mănânci iepure? Nu știu, cu gura. Da. Nu, dar mai sunt din ăștia care, știi, la un moment dat... Se nasc direct congelat. Da. Ăștia sunt doar de frumusețe, sunt convinși. Uite momentul mult așteptat. Wow! Frate. Nu întinzi spre cine trebuie, întinde spre noi. Dacă n-au vrut el. Vai. Mamă! Din bucata mea de pâine am hrănit un om și un câine. Unde e la mic? Ia uite. A? Ce zici? La mic să n-am voie să mai Wow! Ăsta e aur în Ardeal, Andra. Pe lângă pâine să avem și vinul bun. Să fie pâine și vin, da. Ca să fie o bună companie, să zic. Mamă, vinul ăsta de... Coacăză negre. Wow, cum e asta! Cum e? Mai ales că a fost făcută de mânuțele alea două. 4 chiar. 4 mânuțe. Mi-a zis că ne-a promis că ne duce să facem baie undeva. Dar merge după căldura asta. Cu burta plină. Asta vă trebuie eu. Baie la 8 grade. Ne descurcăm. Câte grade? 8 grade. Aoleo! Atât are apa aia? Atât are apa. Dar e numai bună. Pentru digestie. Cu atâtea bunătăți, gata să uite de ce au venit. Ca să ajungi la puturosul nu trebuie să fii puturos. Trebuie să iei ipoteca asta la talp. Situată la peste 1000 de metri altitudine, în muntele cu același nume, peștera Puturosu este cea mai mare mofetă naturală de pe continent. Unii specialiști ziceau că poate ăsta era următorul vulcan care putea să se rupe după Ciumatul, care are lagul Sfânta. Ce simți, Andrei? Nu știu, mă încălzesc la picioare, în primul rând. Furnicături? Da? Peștera terapeutică a contribuit pe bună dreptate la faima stațiunii Balvanioș. La fel de cunoscute sunt însă și băile tradiționale secuiești. Este primul bazin pe care o să încercăm acum. Sper să nu aibă 9 grade. Bună ziua! Mai aveți loc și pentru noi? Este pentru toată lumea. Ce culoare are asta? Cu ce e asta, Zoli? Sulf și alauns. Alaun? Alauns și dioxid de carbon. Domnul pare că se udă cu apă caldă acum. Da.
Așa să fie oare? E rece, nu-i așa? Nu e. Asta mi s-a spus și mie. Copiii întotdeauna sunt mai sinceri. Ma! Ce vorbe? De când timp stați aici? Să ne fie de bine. Asta e efectul? Hai că eu stau numai cu vârful degetelor, așa. Domnul cred că e mai câștigat acolo când e soare. Dar cum stați acolo așa? Vă place, nu? V-ați băgat cu totul? Cât trebuie să stai să simți ceva, un efect? Încă nu simți nimic. Încă nu, în afară de faptul că Deja e ceva problemă. probabil mi-au paralizat picioarele de fric, știi? De terapie plăcută în continuare vă dorim. Să fie de bine. Nu te mai încălța acum, iau așa. Trebuie să te faci una cu pământul. Aoleu! Mamă, ce calde sunt pietrele. Mamă, ce pământ cald! Terapiile cu ape minerale nu sunt neapărat pe gustul celor doi, dar, tratamentul trebuie să fie benefic, nu neapărat și plăcut. Asta e degustat? Nu, asta e degustat? Apă de gură. Stat un pic și să aștept să-mi spuneți părerea. Ia, Dandra, hai să te văd. Numai să nu înghițiți. Să nu-l înghițim, deci? Nu, deci trebuie luat în gură, un pic și cloptit așa. Ce efect are? Ți albește dinții? Albește dinții și... Orice ai face să nu scuipi la loc. Mai lasă-mi. Gata că ia malțul din Nu mai... E atât de acră încât nu ai bacterii. Îți place? Bine colada! Vrei o lămâie? Comentă! Și normal trebuie să simți pe dinte cum un pic a luat așa. Da, simt. Vezi, Dandra, te-am adus la băi. La băi! La băi, da. La băi, la izvoare puturoase, la emanații de gaze, la ce mai te pun pe picioare, te duc acasă, om te fac. Gata cu relaxarea. E timpul pentru o porție zdravănă de adrenalină. Ce mai e și minunea asta, Fer? Ce vrea să fie? O struță cămilă asta, nu e nici bicicletă, nici trotinetă. Nu, asta e mountain roller, asta e direct pentru teren. Rollerul asta are frână de lichid cu telescop, numai pentru muntele din zonă. Pot să încerc și eu măcar? Da. Mamă, ce tare. Nu ne dăm cu aia, noi mergem cu asta, da? Da. Are două frână de lichid stânga și dreapta. Mamă. Și frânează spatele? Da. Picioarele aici? Da. Picioarele, vă rog să niciodată să nu scoți. Nu le dăm jos. Da. Și pe unde ne dăm cu asta? La vale? La vale, aici la zona. E periculos că mi se pare că e destul de în vale. E frică deja. Ia, claxonează. Perfect, nu s-aude nimic. Hai! Doamne ajută! Stai mă că s-a pune frână bine. Pa! Bye, bye! Mamă, să-mi dai picioarele jos de pe aia, da? Ce dubioasă e! Pasionantă coborârea. Tura cu mountain cart-ul trezește în tine spiritul de aventură. Uite, frate, cum se uită vacile astea la noi. Incredibil! Să trăiți! Cât de șmecher! Hei, nu! Mamă, ce tare! Cum ai fost? E, cum ne-am descurcat? Foarte șmecher, bravo! E bine. Mersi tot! Cum ne-am descurcat? Știi ce era să pățesc să intru în sârma asta, în gardul ăsta electric. Cât pe aici, aproape că nu mai vezi. Mamă, sunt fleașcă. Deci genial. Cât a mers? 4 km? 4 km, da. Ia ține, mamă, un pic. Pa! Ne vedem la lac! Deci o săptămână din de balegă. Lăsați-mi că vine înapoi. Lacul Sfânta Ana a devenit și mai cunoscut de când urșii au început să iasă din păduri în căutarea hranei. Nu se feresc de oameni și nici turiștii nu par să se mai teamă de ei. De ce am venit aici? Ne-am venit să facem airboard, să ne dăm cu plac. Hai să-l facem. Zic. Pe lângă frumusețea uluitoare a locului, e căutat și de iubitorii sporturilor pe apă.
Ce facem mai întâi cu plăcile astea? Zine. Asta prima dată, asta e cu aia sap, trebuie Umflată? Umflată. Bagă. Bun. Hai. Asta e treaba mai grea. Deci, Andra, bagă. Ai văzut? Da. Hai, dă-i până simt că mă ridici un pic. Bagă. Stai acolo pe ea? Hai. Păi nu, asta e ideea, stand on pedal. Să stai pe placă. Ăsta e sportul, Eu nu? cred că e umflată destul. Da, e bine. Nu, ăsta e sportul, mă. E puțin. Gata, eu îl fac deja pe mal, știi? Puțin. Leneșu. Vă rog, că Dă-i. mi-e cald, dacă se poate un pic. Și la asta? Și la asta ce? Mai trebuie și la asta? Bă, ce mișto să simte, dar nu stăm pe afer așa întinși? Nu, Dar pe cum? picior. În picioare? Da. Dar poți să stai și în genunchi, nu? Pentru începător, nu? Hai, iau-o pe asta, Andra. Că Pe asta? e ridicată deja. Și eu. Pe asta. Cât de greu poate să fie, mă, ce ai? Apa e rece? E Hai că aici la mal nu e rece. fiartă. Bun. Ultimele instrucțiuni, Fer. Ultima instrucțiune, pe linie asta trebuie să stați, Pe centru. da, la centru și trebuie să stați lângă margine. Așa. Așa. Ok. Da, justele, să țineți așa și lângă sap să trageți. Lângă sap, adică Da, lângă vârf. așa, da. Și o dată într-o parte, o dată într-alta? Da. E ca mersul pe bicicletă. Din ce în ce mai popular în rândul pasionaților de aventură, sportul acesta pare să-i fi cucerit și pe ai noștri. Stai așa că îmi sunt țar pe tine. Unde? Pe spate. Ce glume bune ai! Mamă, ce tare e! Se pare mișto, dar e un pic... Trebuie să ai un pic de echilibru, știi? De invers. Istvan Sabo conduce Fundația Contelui Calnochi și le este astăzi ghid al lor noștri la castelul din Micloșoara. Experiența din ținutul conacelor și castelelor din Transilvania nu poate fi completă dacă nu ajungem și la Micloșoara. Bine ați venit, bună ziua! Bine te-am găsit! Bună ziua, îmi pare bine să vă cunosc, Andra. Istvan sunt, bine ați venit la Micloșoara ca să puteți vedea Castelul Calnochi și Muzeul Vieții Transilvanene. E o mare bucurie că ajungeți și aici la noi. A fost utilizată de familia Calnochi ca și conac de vânătoare. Da. Deci de obicei vara venea aici familia. Domniță? Iar ceea ce vedeți aici e un domeniu de aproape 5 hectare, lacul și grădina englezească care este amenajată, iar în spatele nostru o să vedeți un cort foarte frumos, pentru că noi gândim toată locația asta ca să aibă un ecosistem de organizate evenimente. El este ambel ajutorul nostru. Aprod. Aprod, da, el este... Salut, Abel. Sau cum se face? Da. O reverență. Yeah. El este unul dintre voluntarii noștri. Avem chei? Abel e omul cu cheile, da. Da, e un scârțit din secolul XIX, cum intrăm în prima încăpere. Așa vechi, scârțit? Mirosul, tot din secolul. Noi vorbim, când discutăm despre turismul la Micloșoara și la casele de oaspeți al Contelui Calnochi, noi vorbim despre experiență și olfactivă și tot ceea ce simțiți aici. Deci aici vedeți un salon care este amenajat în stil secolul XIX, ceea ce vă pot spune și să vă atrag și aici atenția, că numai asta pot să fac dacă tot sunt ghidul noastră. Toate sobele sunt restaurate din bucăți mici, cum o să vedeți jos sunt expuse. Avem colegi, avem meșteri din zonă care au restaurat fiecare bucată. Aici suntem în palat, în salonul Camera Mare. Aici era pe vremuri sala de dans pentru căminul cultural, era și cinematograf.
Iar aici vedeți o expoziție de costume de teatru, pe care avem de câteva luni aici expusă. Ce ținută îți face cu ochii, Andra? Aici intrăm în camera doamnei, stăpânei, unde există această mică terasă cu lumină naturală foarte, foarte puternică și iarna și vara. Aici este camera stăpânului sau a bărbatului, cum ar veni. Aici avem două aspecte pe care vreau să vă arăt. Îl vedeți pe contele Canu Chidineș și perechea de pistoale care erau ale lui. Da. Așa se spune că el a participat la 7 dueluri și a rezistat, adică a supraviețuit la toate. Iar aici am eu o întrebare la dumneavoastră, dacă mi-ați putea spune ce este acest obiect. Ia vezi, Andra, du-te mai aproape. Puteți veni mai aproape să vedeți. Puteți să luați capacul, să vă uitați. O toaletă mobilă. Este o toaletă, corect. Este o toaletă mobilă utilizată în momentul în care în nobilimea... Ia-o și vidanjează. Da? Deci era, era o plimbare sau o distanță mai mare pe care parcurgeau cu trăsura. Vă rog. Atunci e o toaletă mobilă care puteți să ridic, nu, are mâner, da? Și se putea goli și se putea... Andra, o de asta ne trăie nouă la drum lung prin țară. Atenți și curioși, Andra și George descoperă încăpere cu încăpere, Muzeul Vieții dintre camerele de la Căsuța Albastră, că după ce am vizitat castelul, acum am ajuns la casa de oaspeți a contelui Canocchi. Locul preferat inclusiv de prințul de Wales. În primele dăți când dânsul venea în România, atunci se caza aici în Micloșoara, înainte să fie amenajată casa de oaspeți a prințului de Wales din Valea Zălanului. Este una dintre locațiile, camerele cele mai cerute sau clădirile cele mai cerute. Putem să asta intrăm la camera numărul 10. Mamă, ce mișto. Majoritatea persoanelor care vin aici și se cazează în aceste camere de oaspeți, la aceste case de oaspeți, vor să doarme într-un pat care scârție cum scârție la bunica acum 100 de ani, să simte mirosul mobilierului. Aici un pic se oprește timpul. Eu ciorbă de perișoare. De mult are? Să nu zic de când îmi făcea bunica mea. Din copilărie? Că nu e așa, dar să fie 5-7 ani. Da, mă, dar aici o mănânci unde mâncă și prințul Charles. Exact. E foarte bună. Vezi că e altfel? Eu am mâncat niște ciorbe de perișoare la viața mea, știi? Asta e altfel. Uite, are conopidă, Nu mă îndoiesc. are mazăre. Când e vorba de mâncare, te crede cu mine. Aventura culinară și periplul prin meșteșugurile din Covasna continuă, cu un popas la Târgu Secuiesc, acolo unde Iosef Santo păstrează tradiția unui adevărat deliciu, turta dulce. Te simți bine printre atâtea Mamă, mă simt ca în Hansel și Gretel. Salut, Iosef! Salut! Uite că ne-a adus să ne jucăm și noi. Ne înveți? Încercați prima oară dumneavoastră și după aia vă ajut. Ce să încercăm? Hai, dă-te aproape să ne povestești și să ne înveți cum se face. Că... Așa ceva, numai din mâna un artist poate ieși. Știi că Iosef e la 4-a generație. Serios? De... Da. Nu știu cum să numesc meseria asta ta sau meșteșugul ăsta. E meșteșug de turtă dulce. Ce vorbești? Poți să gust? Da. E bună, nu? Ce e asta? E pastă de zahăr. Pastă de zahăr? E pastă de zahăr. E o afacere de familie care vrem să ducem mai departe.
Și câtă turtă dulce iese pe ușa cuptorului tău în fiecare săptămână, Iosu? Când suntem la cuptor, facem 400 de bucăți. 400 de bucăți odată, wow. Da, toată familia și o Da. zi întreagă. Forme de tot felul. Da. Maestrul turtei dulci secuiești face totul să pară o joacă de copii. Uite, uite ce frumos a scris. Așa se scrie, măi. Și care e partea bună? Că dacă nu-ți iese și ai greșit cum am greșit eu aici, poți face așa. Asta e cea mai bună radieră. Dar cred că am stricat-o. E bună. Deși nu văd cine ar cumpăra o minunăție dintre asta să o mănânce, sincer. Cred că întotdeauna trebuie să-ți iei minim două. Una să o păstrezi ca amintire și una să-i vii de hack. Uite ce frumoase sunt astea. Inimioarele dulci, pictate în culori vesele, sunt suvenirul perfect dacă aveți drum prin partea asta de țară. Tot o amintire cu gust poate fi și o bucată de cașcaval de la Nicu Manea, ciobanul care face din brânză o operă de artă. Și cu asta raiul Andrei e complet. Vedeți? Așa arată un om fericit. Da. Să te gândești să duci ceva atât de practic și de larg consum la nivel de artă, cred că numai un dac adevărat putea să o facă. Sau un om cu viziuni mai largi. Ale tale sunt destul de largi și dacice pe de-o parte. Trec coltul încolo, nu? Da, da, da. Chiar așa a fost, încercam să ies din anonimat, dar să mă și ajut financiar. Să zicem că ai crescut prețul kilogramului de brânză. Da, e adevărat. Aproape că l-am dublat. Așa? Da, e aproape că l-am dublat. Andreea, să mănânci încet, că scârție. Vreau să știu ce față are asta, mai exact. Are două fețe. Văd. Eu aș zice, din câte am citit și din câte am studiat, că este reprezentarea culturii cucuteniene oarecum. Și aceste motive ce se găsesc pe cașcaval se găsesc și cusute pe iile tradiționale, atât bărbătești cât și cele de damă. Nu vedem și noi ce gust are Mihai Viteazu sau de ceva? Cum să nu? Pe care vrei să-l tai întâi? Care zici tu că ți-a ieșit Pe mai Mihai Viteazu să-l tai, urât ca să-ți rămână Eu la am zice frumos de să-l tai vânzare? pe Vlad, că pe ăsta nu l-a tăiat nimeni. Tai-l pe Vlad, dar tai-l în mână așa cum îl tai la stână. Ia. Eu aș vrea, vezi că eu aș vrea un pic de mustață, dar mai avem până ajungem la ea. Uite, Vă dau un pic de plete. O pleată de-a lui Vlad, dracul. Ce vorbești, mă? Doamne, cât de bun e. S-a schimbat tot, dar uite cum se desprinde în fâșiuțe, ia fii atent aici. Milföi. Băi, ce gust are, tu ești nu mi-e să pasionată cred. de prăjituri. Ăsta e milföi de brânză, fii atent. Dar are un gust total diferit. Adică mi-ați spus că se schimbă gustul doar puțin, e total altă brânză. Andra e romândră și noi suntem mândri de România și de Nicu, care duce tradiția mai departe. Covazna. Ce descoperire! Bătrâna stațiune se dezvăluie călătorilor ca un adevărat cuib al mocanilor ardeleni. Mamă, ce apurește mămăliga aia, frate! Hai că n-am vinde pomană aici. Ziua bună! Bună ziua! Ne-am oprit după miros. Am venit de departe, așa am văzut fumul, Mamă, după ce aia aer aburii curat. mămăligii. Bună ziua! Salut, domnule! Bună ziua, bine ați venit, salut mâinile! Andra, îmi pare bine! Bine v-am găsit! Ce avem? Pâine și sare, întâmpinare tradițională. Așa se face? Asta e mesaj de ospitalitate. Ne deschizi ușa? Bineînțeles, poftiți, vă rog. Printre brazi pe aici. Să trăiți, ziua bună! Bună ziua! Bine ați venit la noi! Doamne ajută, bine v-am găsit! Cioban din tată în fiu, păstrător de tradiție și rost, așa cum e și Florin Balea, prietenul din Valea Zânelor, care le-a pregătit un ospăț pe cinste celor doi. Ia să vedem. Hai, noroc. Pe bune! Asta e, frate. Și acum puteți face schimb, că nu-s la fel. A, nu-s la fel? Nu. Dar ce e asta? Serios? Asta e lapte Mai acru. lapte Una e acru. sară și una e iaurt. Da, aveți în asociație o grămadă de producători tradiționali care văd că fac niște lucruri. Asta e mai bun. Salamurile și toate mezerurile pe care le avem aici pe platou, toate sunt făcute Dăm încredere că până și roșii. de consătenii noștri în ferma proprie.
Fiecare dintre voi face câte ceva, mă gândesc. Unii mănâncă, acum unii bea. Nu, dar unul face pita, unul face brânza, unul face... Nu, dar noi în fiecare zi așa. Ce mișto e scăldat în soare. Măcar o să-l punem pe jar. Da? Noi facem unul Dar și fiecare, cine face pe cel care și-l face trebuie să-l mănânce. Deci, Andra... De ce nu mi-ați spus că puneam mai multă brânză? Deci, Andra, a băgat jumătate de mămăligă acolo. Ciubucul tău Deci acum. mi-am pus aici exact jumătate de mămăligă și un pic de brânză. Hai, până la București îl termin. Să fii ospătat ca la carte e una, dar să și participi la pregătirea bucatelor, apoi aceasta e cu adevărat o bucurie de care Andra și George se bucură ca doi copii. E deep in. No. Ce vorbesc? Hai, cât de bună e. Poftă bună, dragilor. Mulți ani de masă. Doamne Să vă ajută. fie de bine, Doamne ajută. Cea mai bună mâncare. Ia păpușa, Andrei, și hai mai departe, la drum.